fac prea multe. Episodul cu numărul 1. Bine v-am găsit pe... nu știu cum se numește. Sincer, deci dacă pronunț greșit, ziceți că nu ăsta prost, știți? Nu știu engleză. Dacă vă întrebați ce cu astea, adică să vezi mai fac. Adică am sărit eu peste tutorial, mă, dar cine are chestia? Aștepte-și ce mai... Da. Bun, ce vreau să fac eu acum aici? Este asta cu brevetul. N-am bani. Go, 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 go. Ce cu asta? Dar nici nu prea am ce naiba să primiți și eu acolo. Vreau să văd dacă tot ce vin aici înțelege lor. Aici. Nu pot să mă duc acolo. De ce naiba? Că nu vreau să... Ce e asta? Ce ești? Mă, ești nu e bun, cum să-mi trăudesc țara? Țara, regatul. Ala mâncă mă, nesimțitule, nu sale tale, măcar o știu ce din greu la piacă și tu nu se secule. E 150 cămini. Matematică să spune. Cum nu spun la mate? Da, atât, nu cu bine. Sincer, nici nu înțeleg jocul. L-am luat doar așa de... să nu stea. Ce e asta? What is this? Stai, nu, nici. Ce este? Nu mersi, nu dai nimic. Cât de tare și de am ajuns la mine, să nu... Săran din ăla.
Mi-am afacerile nu. Da. Prea multe le-am de făcut în primele episoade. Din păcate. Și ce scrie pe asta? Pac! Ce asta? Cred că din partea asta vine. Veniți, țăranilor! Veniți! Nu, rămâi tare și mare. Bătaie! De-abia vin, mă, câtva. Ce, mă, cum să fie vieții amândoi ăia? Aruncă ei! Omoară-l! E cel mai tare! Este de la unul. Bă, ce-a urlat ăla! Mamă! Deși ăsta. Uite și mecherul ăsta. Da, este mai tare. Nu știu cât am filmat. Și vorbesc foarte sincer. Nu știu. View the map. Pot să mă duc la brânzetul și la cel mai aproape. Cred că n-am cai. Stai să... nu log. Atâta cer. Numai să nu ai log. Știi și am un joc, nu știu cum mai... Ăștia-mi. De-abia am niște țărani. În fine. Primul episod fără spărat, să nu vă spărați cu mine. Da. Mi-a intrat cineva pe spărat. N-am spărat. Bine, vă mulțumesc pentru vizionare. Și sper că v-a plăcut acest prim episod. Vă salut! Și să vă fac în continuare.